Pe canapea în livingul fetelor stăteau de vorbă Carmina, doamna Eleonora și bunica. Ele vorbeau despre doamna Dana, mama lui Leo. Bunica spunea de fapt faptul că dacă nu era doamna Dana, Leo se împăca cu Nora și rămâneau împreună. Carmina este de părere că acesta s-ar fi potrivit mult mai bine cu Nora, că forma o pereche frumoasă, însă mamele nu prea au fost de acord. Doamna Eleonora a povestit faptul că ei sunt încă împreună, Anda cu Leo, despre ei vorbim, și că majoritatea timpului și-o petrec la Târnăveni. Știm că în sezonul lor, Leo mai făcea glume pe seama localității de unde provine Anda. Și spunea că o trimitea la Târnăveni, aveau ei glumele lor. Se pare că ambii au plecat acolo, mai vin și în București, dar cel mai mult timp și îl petrec acolo. Sunt încă împreună și sunt fericiți din ce povestea doamna Eleonora.